Salutări, începem și episodul următor. Ultima dată făcusem sand, stăinăm geamurile. Așa, hai să-l băgăm. Da. Și ce să mai facem acum? Ia repede căul. Să băgăm căul aici și tot. Da, așa, lăsăm să facă. Și mergem în mină. Că e și așa întuneric. Stai. Am torțe, n-am. Mă duc să-mi iau niște torțe de aici. Torțe, 13 torți. Nu. Și prea puține, 13, 64. Și când se face zi, fac aici o fermă ceva. Sau stai, vă plictisesc așa. Numai cu minatul, nu. Mai bine fac o fermă aici, ceva. Și așa am nevoie. Prima dată. Așa am nevoie de de-astea. De semințe. Dar trebuie să spargem florile. Astea albe. Da, iar. Dacă știți de ce am problema asta și nu pot să sparg decât cu un anumit. Uitați asta. Uitați. Dacă știți de la ce poate să fie. Nu mai știu pe unde am umblat, dar știu că am umblat undeva. Câte semințe am? Am 7 semințe. Câte flori sunt pe aici? O grămadă. Uitați, aveam sen și aici. O luăm. Astfel că e bun. Luăm tot semnul. Uitați aici, sen. Da, mai mult ca sigur am umblat de undeva din setări. Deci video setting nu. Control. Touchscreen mode nu. Reset key nu. Super aici. Nu știu dacă e de acolo. Ia, dacă dau pe textura normală, pot să sparg? Sunt curios. Ia. Tot nu pot. Deci nu-i de la textură. Am crezut că e de la Spax. Dar nu e. Video setting. Mă pantulanii ăsta-ți. Vai, bălași. Uitați, nu merge spart. Nu înțeleg. De unde poate să fie fov aici, e altceva. Acum sunt mai înalt. Sau nu știu, jucăm pe fov atât. Așa. Broadcast. E altceva. Nu pot să-mi dau seama de la ce poate să fie.
Video setting. Na, nu de aici. Sync. Nu știu de ce. Dar nu. Să lăsăm așa. Deci să fac o săpăligă, sapă. Asta din lemn. Stați că n-am prelucrare lemnul. Da. Haideți să plantăm. Gata. Am făcut și fermă. Și acum tot mă descoper de ce. Înainte puteam să sparg. Deci schimb. Nu, tot. Încercăm F1, dispare asta. F2, screenshot. F3, PPS-ul. Deci aici altceva. F7, nici atât. Nu înțeleg. Deci dacă apăs o mută prin screen, am apăsat undeva, altfel pe pata. Mamă, m-am speriat. Așa puțin, la tot nu merge. Da, nu știu de ce. Mi-am stricat o bucată de sticlă deja. Mai are în două bucăți. Da, am destule. Cât să fac, cred. Ia, am stricat una. Trebuie să fiu un pic mai atent. Gata. Încă 3. Așa, poate în următorul episod găsesc care e chestia. Unul a crescut puțin. Da. Episodul ăsta nu o să pot să lungesc, fiindcă am bugul ăsta sau setare, ce-o fi. Da. Nu știu deja cât am filmat, dar cobor în mine.
Da, nu merge să sparg. Dați niște redstone. Ce să mai luăm noi? Mai punem torțe pe aici. Gata. Și căutăm resurse. În episodul trecut parcă găsim diamond. Da. Episodul trecut. Și nici nu știu în ce zonă. Dar știu că îl găsisem. În fine. Ăsta las așa activat. Nu vrem să mai pun torță. Și mai vedem ce găsim pe aici prin mină. Dar tot nu merge. Deci am făcut eu ceva greșit. Dacă e să nu găsesc și știți, lăsați-mi coment cu ce e. Dați iron. E bun și asta. Ironul ăsta. Așa. Dați iar fier. Da. Ia. Iar iron mult. Și mult pe aici. E bun. Cât am găsit 21 de bucăți. Nu prea mult, dar am găsit. Crezi că am găsit și mai mult, 40. E bun și ăsta. Nimic, niciun diamond. Nu, niciun diamond, nimic. Ce urât. Hopa, ce-am găsit. Diamond. Diamond. Diamante. Câte bucăți? 8? Bun, bun. Ia, spargem și în partea. Spargem așa, cum am spart și acolo. Pe în sus. Poate am noroc și am dat de restul. Da. Dar ăsta nu pot să sparg. Da. Ce mai găsim?
o torță aici. Îi spargem și pe sus. S-ar putea să găsim căul. Iar lăsați că e bun și căul. Da. Ia să vedem. Căul. Și iron. Da. Gata. Ce putem să mai facem? Cam nimic. Că vreau să mai tai câteva copaci, dar nu pot să spar frunzele și e urât așa. Da, și acesta a fost și episodul de astăzi, cam scurt, dar merge. Dacă v-a plăcut, nu uitați de like, share, subscribe, un coment. Ceva mă va ajuta. La revedere!